F-16 Fighting Falcon versus Su-35. Cine ar câștiga într-o astfel de bătălie aeriană? Dintre un vânător și un prădător super manevrabil. Astăzi vă propun un material foarte, foarte interesant pentru a descoperi dacă avionul de vânătoare multirol F-16 Fighting Falcon de producție americană este superior avionului rusesc Su-35. Ambele avioane sunt aeronave din generația 4 cu îmbunătățiri până la 2+. Hai să vedem. Pe 7 iunie 2025, forțele aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei au doborât un avion rusesc de vânătoare Su-35 în direcția Kursk. La scurt timp după publicarea unui scurt raport despre această operațiune reușită, comandamentul forțelor aeriene ucrainene a publicat și o înregistrare video de control obiectiv care arată un Su-35 în flăcări la sol. Forțele aeriene nu au oferit încă detalii despre ce și cum a fost doborât avionul de vânătoare inamic. Acest lucru le-a dat experților și comentatorilor motive să presupună că unul dintre scenariile probabile era înfrângerea avionului Su-35 de către avionul de vânătoare multirol F-16 Fighting Falcon. În special, această versiune a fost prezentată, printre altele, în timpul transmisiunilor zilnice de pe Army TV. Care sunt punctele forte și punctele slabe ale F-16 și Su-35 și cine are mai mari șanse de a câștiga un duel aerian? O analiză pe care ne explică experții de la Army Inform. Aici aveți în această imagine acest Su-35 doborât. F-16 și Su-35 sunt avioane de vânătoare multirol de a 4-a generație, Su-35 și cele mai recente modificări ale F-16, având caracteristici individuale de nivel 4++. În confruntarea dintre F-16 și Su-35 se ciocnesc două filozofii ale luptei aeriene, fiecare dintre ele căutând să obțină victoria în felul său. Modelul occidental se bazează pe interacțiunea centrată pe o rețea de înaltă tehnologie, în timp ce modelul sovietico-rus se concentrează pe manevrabilitatea maximă a unui avion de vânătoare individuală. Su-35 este un avion de vânătoare greu, multirol, cu o manevrabilitate excepțională asigurată de un sistem de vectorizare a tracțiunii. Radarul său Irbis-E, echipat cu o antenă pasivă cu rețea de fază PAA, este capabil să detecteze ținte aeriene la distanțe de până la 350-400 de kilometri în condiții favorabile. În luptă aeriană corp la corp, Su-35 reprezintă o amenințare serioasă datorită capacității sale de super manevră. Poate efectua manevre inaccesibile majorității avioanelor de vânătoare convenționale. Su-35 este înarmat cu rachete cu rază scurtă și medie de acțiune R-73, standard NATO AA-11 Archer, și R-77, standard NATO AA-12 Adder. R-73 este o rachetă cu rază scurtă de acțiune cu cap localizator în infraroșu termic și are o rază de acțiune de până la 30 de km, fiind capabilă să atace ținte la unghiuri mari și este utilizată împreună cu vizorul montat pe casca pilotului. R-77 este o rachetă cu rază medie de acțiune, cu un cap radar activ în versiunile modernizate, raza de acțiune a sa ajungând la 110-120 de km, deși eficacitatea reală depinde de condițiile de ghidare, interferențe și profilul de zbor al țintei. Punctele forte ale modelului F-16, mai ușor și mai puțin vizibil, rezidă dintr-o abordare complet diferită a luptei. În versiunile moderne, acest avion de vânătoare este echipat cu radarul AN/APG-83 Sabre, cu o antenă activă cu rețea de fază AESA,
care are o imunitate sporită la zgomot și este capabilă să detecteze ținte aeriene la o distanță de până la 160 de kilometri. Acest radar permite detectarea, urmărirea și angajarea simultană a câtorva zeci de ținte în diverse moduri. Avantajul său cheie este scanarea electronică fără elemente în mișcare, ceea ce asigură viteza de răspuns, imunitatea la interferențe și o probabilitate scăzută de interceptare a semnalului. F-16 Fighting Falcon este echipat cu cea mai recentă generație de rachete aer-aer. Acestea includ racheta cu rază scurtă de acțiune AIM-9X Sidewinder și racheta cu rază medie de acțiune AIM-120D AMRAAM cu cap radar activ. AIM-9X are un senzor de căutare în infraroșu și unghiuri extinse de achiziție a țintei, permițându-i să angajeze țintele dincolo de linia vizuală directă. Raza sa de acțiune este de 35-40 de km în funcție de altitudinea și viteza de lansare. AIM-120D are o rază de acțiune de până la 160-180 de km, deci superioară celei rusești și funcționează pe principiul trage și uită. Datorită capacității de a primi date actualizate prin intermediul rețelei Link 16, racheta își poate ajusta traiectoria în zbor, permițând pilotului să evite sau să atace ținte simultan. Unul dintre avantajele cheie ale F-16 este capacitatea sa de a opera eficient în războiul centrat pe rețea, datorită sistemelor Link 16, un protocol digital pentru schimbul de informații tactice între aeronave, radare, drone și puncte de control. Datorită Link 16, avionul de vânătoare primește o conștientizare situațională deplină. Desemnarea țintelor poate proveni de la aeronave de avertizare timpurie și control, AWACS, radare terestre sau drone de recunoaștere. Drept urmare, F-16 este capabil să lovească ținte chiar și fără a utiliza activ propriul radar, ceea ce reduce semnificativ probabilitatea detectării sale de către inamic și oferă un avantaj tactic important. Într-o confruntare aer-aer între un F-16 și un Su-35, avionul de vânătoare rusesc va avea un avantaj în lupta corp la corp datorită capacității sale de a efectua manevre de supermanevră care nu sunt disponibile pentru F-16. Pe de altă parte, avionul de vânătoare american se dovedește a fi mai eficient la distanțe lungi, în special în timpul acțiunilor coordonate cu platformele aliate. Dar, așa cum știm, nu se ajunge la așa ceva, pentru că am văzut de ce. Avertizarea timpurie, AWACS, iar avionul rusesc Su-35 nu știe ce l-a lovit. Se poate ajunge într-un dogfight, într-o luptă corp la corp, între aceste avioane, doar în situații extreme. Într-un angajament la scară largă, utilizând țintirea externă și comunicațiile digitale, F-16 obține un avantaj decisiv. Integrarea sa centrată pe rețea permite o luare a deciziilor mai rapide și angajarea țintelor la distanță lungă, fără a fi nevoie de contact apropiat. Deci aici avem în imagine AWACS-ul, care transmite tuturor aeronavelor informații despre ținte, inclusiv despre avioane. Așadar, Su-35 este un adversar puternic, dar are dificultăți în a contracara eficient F-16 atunci când acesta operează ca parte a unei rețele coordonate. O astfel de integrare oferă aproape întotdeauna Fighting Falcon avantajul în detectarea inamicului și deschiderea focului de la o distanță sigură. În războiul modern, cu un nivel ridicat de interacțiune digitală și teatre de operațiuni complexe, F-16 are cele mai mari șanse de victorie într-un duel aerian. Fără sprijin extern, Su-35 este destul de capabil să se impună în lupta dintre aceste două aeronave și chiar să câștige. Cu toate acestea, în condițiile unui război sistemic, F-16 este mai convingător, mai puternic. Și mulțumim lui Anton Pecerski, corespondentul Armia Inform, care ne-a oferit această analiză. Iar dumneavoastră vă mulțumesc foarte mult pentru că ați urmărit până la final acest material, iar dacă ați apreciat munca,
și videoclipul, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!